facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Haideți să deschidem cuvântul lui Dumnezeu în Evanghelia după Matei, în capitolul 5, de unde vom citi în această seară primele două versete. Evanghelia după Matei, capitolul 5, versetul 1 și versetul 2. Când a văzut Iisus noroadele, s-a suit pe munte și după ce a șezut jos, ucenicii lui s-au apropiat de el. Apoi a început să vorbească și să învețe astfel. Amin. Să reocupăm locurile. Vreau să mulțumesc lui Dumnezeu pentru voi, pentru fiecare, pentru bucuria și posibilitatea de a fi împreună un timp bun de aici încolo, în fiecare miercuri seara. Și vom studia capitolul 5, 6 și 7 din Evanghelia după Matei, pe care aceste capitole noi le cunoaștem ca fiind predica de pe munte. Ce cerințe am eu de la dumneavoastră, în afară de a vă ruga și a veni aici la casa lui Dumnezeu, să fim împreună miercurea, să venim și la timp, aduceți-vă cu dumneavoastră unelte de scris și un caiet. E bine să notăm lucrurile care vi se par mai importante, mai interesante, chiar dacă suntem aici sau chiar că suntem și ascultăm la radio. Vreau să înțelegeți cu toții și să pricepem că nu totdeauna memoria ne ajută dacă nu și scriem câte ceva. Eu din ce în ce trebuie să scriu mai mult. Și de asemenea vreau să vă mulțumesc pentru că ajutați lucrarea pe care o facem. Noi joi dimineață vom pleca în Ucraina, de mâine într-o săptămână, deci și miercurea viitoare și în fiecare miercuri. Atunci probabil că nu o să vin când trec printr-o perioadă emo a vieții, dar astea sunt mai rare momentele. Deci o să încerc să vin cât pot de des la dumneavoastră. Nu sunt nici specialist în concedii multe și sperăm ca să fie un timp bun. Atât cei ce sunt pe Radio Cireșarii, cât și cei ce se uită pe televiziunea internă a Bisericii Speranța. În această seară oarecare emoții din cauza fratelui Petrică Lascău. O să rog pe cei de la radio ca și după ce se termină predica noastră să rămână predica fratelui Lascău în continuare, pentru ca miile de români care ne ascultă să poată să asculte această predică. Mă bucur și pentru că și-a lăsat barbă. Parcă nu mă simt așa singur. Și-a lăsat-o destul de recent, puțini ani. Eu am sufer pentru ea de 17 ani aproape. În această seară, deci, cea mai mare predică ținută vreodată. Aceasta a fost și este cea mai mare predică ținută vreodată. Cel mai mare predicator, cea mai mare predică, cel mai mare predicator din universul acesta ținut, cea mai mare predică, cea mai cunoscută predică de sub soare, cea mai puțin ascultată predică de sub soare. Asta este predica de pe munte, cea mai cunoscută și mai puțin ascultată predică. Pentru cei care citiți Matei, știți că Matei sparge tăcerea după 400 de ani. Dumnezeu nu mai vorbise pentru că Dumnezeu nu e obligat ca să vorbească atunci când nimeni nu-L ascultă. Logic. De ce ar vorbi Dumnezeu dacă noi avem urechile înfundate?
400 de ani Dumnezeu a tăcut, pentru că Dumnezeu nu suportă ideea unui popor care se numește poporul lui Dumnezeu și care nu umblă după legile lui Dumnezeu. Și n-am mai vorbit. Dumnezeu și-a făcut bagajele din templu și a plecat, pentru că nu e obligat nici să stea în bisericile noastre atunci când noi, prin viața noastră, prin faptele noastre, îl dăm afară. Și a plecat Dumnezeu. 400 de ani de tăcere. Nu tu prorocie, nu tu predică, nu tu vedenie, nu tu nimic, niciun cuvânt. Dumnezeu tăcea. După 400 de ani Dumnezeu începe să vorbească. Și cum vorbește? Ține de fapt, e un strigăt. Pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. Aici, în Matei, în capitolul 5, versetul 6 și capitolul 6 și capitolul 7, Iisus Hristos detaliază acel strigă de început. Pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. La noi cuvântul pocăință este larg. O să vedeți cât de strâmt devine după cele vreo 40-50 de lecții pe care le vom avea numai de aici, din aceste 3 capitole. Pocăința e cu totul altceva decât ne imaginăm câteodată. Iisus Hristos vine și spune: eu vorbește 1068 de versete are Evanghelia după Matei, dintre care 644 sunt versetele Domnului nostru Iisus Hristos. Pentru cei care aveți Biblia aceea colorată cu roșu, cuvintele Domnului Iisus colorate cu roșu, o să vedeți că Evanghelia după Matei e cea mai roșie Evanghelie pe care noi o putem avea în mână. Pentru că acolo vorbește Hristos cel mai mult. Matei este cel mai fidel dintre ucenicii lui Iisus Hristos în a înregistra mesajele Domnului nostru. Este și cel mai lung discurs a Domnului nostru Iisus Hristos. Nu știu cât a ținut predica ca și ore, pentru că dacă ar fi ca să o citim repede, nu ne-ar ține mult. Pe noi o să ne țină un an. Dar sunt convins că a fost cea mai lungă predică al Domnului nostru Iisus Hristos și este o explicație a chemării la pocăință de la început. Nu e altceva predica aceasta de pe munte decât, iubiților, prăpastia pe care trebuie să o trecem cu toții dintre teorie și practică. E o prăpastie care este atât de întâlnită în bisericile noastre. O prăpastie uriașă între ceea ce știm și ceea ce facem. Între ceea ce știm că trebuie făcut și ceea ce reușim să facem până la urmă. Și nu datorită neapărat a ceea ce spunea Sfântul Apostol Pavel, că văd în mine o altă lege. Pur și simplu mi se pare că nu mi se aplică mie. Pur și simplu mi se pare că Domnul nostru Iisus Hristos, din marea dorință de a-și umplea casa din ceruri, o să ne bage la grămadă pe cât mai mulți acolo, pentru că e păcat ca să stai cu casa goală. El a spus-o, Iisus. E bine, totuși aici lucrurile se schimbă. Acum am înțeles un lucru. Cheia fericirii vieții noastre nu sunt în cuvintele acestea. Cheia fericirii vieții noastre nu stă în cuvintele lui Iisus Hristos. Cheia fericirii noastre stă în aplicabilitatea acestor cuvinte în viața noastră. Ce folos că Iisus Hristos să ne vorbească miercuri de miercuri aici, prin Duhul Său cel Sfânt, prin mine și noi și eu și dumneavoastră să nu luăm seama. Și să mergem de acasă tot netransformați. Veți pleca fericiți că ați ascultat o predică? Nu. Dumneavoastră chiar vedeți oameni fericiți în biserică? Eu nu prea văd. Din ce cauză? Durerea aceasta fantastică care se poate cuibări într-o minte normală, pentru că unul care nu gândește sănătos, el nu simte durerea aceasta. Dar trebuie să simți o durere fantastică când îți dai seama de fapt că ai mai ascultat iarăși o predică pe care nu o împlinești. Că de fapt s-au adunat sute de predici pe care nu le împlinim și mai venim într-o duminică dimineața și apoi într-o duminică seara la becerne ca să mai adunăm o predică și încă una, adică încă o greutate fantastică pentru ziua judecății noastre. Pentru că cui îi se dă mult, cine știe mult, îi se va cere mult într-o zi. E acum nu putem să spuneți, gata, nu mai vin la celelalte întâlniri, pentru că deja știți esența. Vom fi judecați după lucrurile acestea. E bine, eu înțeleg ca și Mark Twain, spunea la un moment dat omul ăsta care nu prea avea treabă cu Dumnezeu, dar avea un spirit deschis. Spunea, pe mine, zice, nu mă deranjează acele capitole din Biblie pe care nu le înțeleg. Pe mine mă deranjează acele capitole din Biblie pe care le înțeleg. Și pe dumneavoastră trebuie să vă deranjeze exact capitolele alea din Biblie pe care le înțelegeți. Pentru că, de fapt, noi cu asta avem probleme, că pe asta nu le aplicăm. Nu alea care nu le înțelegem. Nu le înțelegem foarte bine, că doar nu suntem noi Dumnezeu. Nici nu ne cere Dumnezeu să înțelegem tot. Dumnezeu ne cere să ascultăm cât înțelegem. Punct. Amin? Gata, am înțeles. Haideți să vedem unde s-a predicat predica aceasta. Locul unde predica s-a predicat. Pe munte. De ce s-a predicat pe munte? De aia s-a predicat.
Atunci nu exista Biserica Speranța, ați înțeles? O să vă spun de ce s-a predicat pe munte. În primul rând sunt niște chestii naturale, ce țin de predicatori. Atunci când te duci pe munte, muntele este un fel de anfiteatru natural, vocea se aude mai departe. Nu erau atunci, pe vremea aceea, microfoane, nu era nimic, era un anfiteatru natural muntele. Iisus Hristos a urcat pe munte să poată să fie auzit bine, foarte bine. Și a început să predice de pe muntele acela. Pentru că a predica pe munte înseamnă că sunt și alte implicații. Nu numai să meargă foarte bine sonorizarea. Mă tot gândeam acum, nu m-am gândit până acum în clipa aceasta, cum putea predica Whitefield la 10.000 de oameni odată fără microfon? Și Spurgeon n-aveau microfon. Și nici nu țipau. Ciudat. Eu cred că explicația asta încă ei ascultau grozav. Mă gândesc. Dar observați ceva aici cu muntele acesta. De ce s-a urcat pe munte? Că așa spune Biblia, când a văzut Iisus noroadele, s-a suit pe munte. Bun. Pe munte pentru că Dumnezeul nostru e un Dumnezeu umil. Dumnezeul nostru e un Dumnezeu care poate predica și pe munte, n-are nevoie numai de amvon. În momentul în care le iei la un om, la cineva dintre ei, le iei un amvon, pe care e o bătălie fantastică, pentru că bătălia se dă nu pe doctrine, ci pe microfoane în ultimul timp. În momentul în care le-ai luat amvonul, le-ai luat totul. Atunci, câtă vreme sunt la amvon să simți siguri. Exact ca și cum ai sta cu 5 bodyguards după tine. În momentul în care nu mai ai altar, v-ați pus întrebarea, când ați auzit ultimul preot în biserică, din Biserica Ortodoxă predicând pe stradă? Să stea și el pe un colț, să-i tragă un șut la un coș de gunoi, să-l întoarcă invers, să se suie pe coș, să spună, pocăiți-vă că Împărăția Cerului este aproape. Dar câți pastori eleganți ați văzut în postura aia, călare pe coșul de gunoi? În ultimele săptămâni, să zic, o vară sau toamnă. Sunt foarte mulți lei când îi vezi pe la amvoane. Când îi duc în câte o casă de cultură sau o sală de sport, devin pe chinez. Fricoși. De ce? Pentru că bătălia se dă pe amvoane. Hristos vine și spune să nu cumva să credeți voi ortodoxilor, catolicilor, penticostalilor și baptiștilor că Dumnezeu vorbește numai din altar sau din amvon. Dumnezeu vorbește în fiecare loc. Amin. Și vă garantez, zice Hristos, că o să vă țină o predică pe munte. Și o să fie plină de Duhul lui Dumnezeu ca să vedeți că eu vă pot predica de pe munte. Mie nu-mi trebuie amvon, ce-i sus. Eu folosesc amvon orice. O barcă, un pom, dacă este nevoie de el, de lucrurile acestea. Există, Ioan Botezătorul predica, spune Biblia, în pustie. Dar Domnul Iisus Hristos le spune la un moment dat că fariseii, cărturarii și învățătorii voștri, ei nu pot predica decât de pe scaunul lui Moise. Îi trebuie neapărat un scaun baban, un amvon mare, audiență și toate celelalte lucruri ca să predice. Atunci se declanșează Duhul. În momentul în care predică afară, deja sunt probleme. Sunt necazuri. Chiar că e o problemă. De câte ori n-au aruncat cu pufuleță noi. Te duci acolo la casa de cultură, veneau doi, nu știu despre ce vorba, ei s-au sărutat. Crezut că suntem ceva grup din acesta. Eu să sar la bătaie, ei băuți. Hai că în biserică nu-i lăsăm să intre, că punem imediat oamenii de ordine pe ei, dar acolo într-o sală de sport, cine să-l mai ia? Și de obicei întotdeauna avem câte o 3 bucăți, parcă strimiși, să fie cât mai băuți cu putință. Iisus Hristos vine și ne spune nouă, nu mai căutați, nu vă mai luptați pentru amvoane, există pentru altare. Dumnezeu trebuie predicat oriunde, amin? Amin. În al doilea rând, băgați de seamă posibilitatea. Cum se cheamă muntele pe care a predicat Iisus? Vă garantez că nu știm bine, nici acum. Și știți de ce nu știm bine? Că îl făceam sfânt mai. Și mergeam toți acolo în coate și în genunchi până pe muntele ăla sfânt. Pentru că Dumnezeu vrea să ne spună în această seară, nu locurile sunt sfinte, ci oamenii trebuie să fie sfinți. Predic pe muntele astea, zice Dumnezeu, pentru că eu l-am făcut. Și fac ce vreau eu. Predic de unde cred eu că e bine. Și unde cred eu că e bine. Nu există locuri sfinte.
ci există oameni sfinți. Când oamenii sfinți vin într-o biserică, o fac sfântă biserica aia. Când plecăm, devine biserică simplă. Ziduri, impozite, lumini. Spune cuvântul lui Dumnezeu că El, Dumnezeu, poate vorbi din orice loc. Hristos a predicat prin case. Hristos a predicat în templu, în sinagogi. Hristos a predicat, spuneam, lângă un pom, lângă o fântână. Iisus Hristos a predicat oriunde. Pentru că Pavel îi spune lui Timotei, Timotei, spune 1 Timotei, capitolul 2, versetul 8, vreau ca bărbații să se roage în orice loc. Noi nu ne putem ruga decât în anumite locuri, nu putem predica decât în anumite locuri. Și spune Biblia, va trebui ca să mă slujiți în orice loc. Dacă ești în tren, vorbește despre mine. Dacă ești pe tramvai, vorbește despre mine. Dacă ești la serviciu, vorbește. Dacă ești la școală, vorbește despre mine. Dacă ești în pauză, vorbește despre mine. Dacă ești la serviciu, vorbește despre mine. Nu mai închide ochii și visa în bonul. Vorbiți despre mine și transformați, zice Domnul Iisus Hristos, orice loc într-un altar. Orice loc într-un amvon. Și veți vedea satisfacții fantastice. E și o înțelepciune mare a lui Dumnezeu aici, a lui Hristos, în mod special. S-a dus pe munte ca să țină predica după 400 de ani de tăcere. Pentru că voia să șteargă din memoria noastră celălalt munte pe care s-a dat legea. Aici sunt legile lui Hristos și a spus, țineți minte că v-ați mai primit o lege tot pe munte. Dar niște diferențe atunci. Pentru că pe muntele acela din Exod, capitolul 19, pe muntele acela se întâmplă altfel de lucruri și în primul rând acolo, când legea a fost dată, Dumnezeu a coborât din cer, așa a spus, dacă nu mă înșel, în versetul 9, zice, eu mă voi coborî la voi. Dumnezeu din cer s-a coborât la popor. Aici, spune cuvântul lui Dumnezeu, aici Iisus a urcat spre ei, spre oameni. Oamenii îl așteptau sus pe munte și spune Biblia că Iisus a urcat spre ei. Dumnezeu a coborât, Iisus Hristos se urcă. La darea legii spune cuvântul lui Dumnezeu că au fost tunete, fulgere, trăznea. Tot poporul erau înfricoșați. Aici sta pe iarbă. Liniște, pace. Din când în când trecea câte o albină. Să ne pară bine că nu vorbește Dumnezeu ca pe muntele din tâi. Că mulți am plecat pe tărci acasă în seara asta. Liniște. Stăm aici. După ce plecați acasă, aveți ceva în frigider. Liniște. Ajungeți în patul dumneavoastră, nu sunteți la perfuzii. Liniște. Dumnezeu poate vorbi și cu tunete cu tine. Observați că la darea legii a fost trăznet și bubuitură. Aici e pace. Pentru că unde e Hristos, întotdeauna e pace. Unde e lege, e haos. Cum adică unde e lege, e haos? Ce ai zis? Asta am zis. Unde e lege, tot timpul e frica asta. Oare am ținut totul? Și pe aceea din toate ne dăm seama că greșim tot încercând, străduindu-ne să ținem noi ceva. Când s-a dat legea, li s-a spus foarte clar, oamenii să stea departe. Moise, tu vii numai aici. Să nu se apropiește că e ard. La care aici, la darea legii cristice, i-a chemat Iisus lângă el. Mă și gândesc cum stăteau rezemați unul de altul. Mă, Petru, mai stai acum, nu tot e foi. Iuda era ocupat. Lega, 1, 2 au fost în mână. Băgam în buzunar, nu avea treabă cu predica. Fiecare cu lui. Aici era liniște, pace, bucurie. Totdeauna când Iisus Hristos vine peste noi, aduce pace aceasta. Timpul când s-a predicat, predica. Deci am văzut locul pe munte. Foarte bine. 2. Timpul când s-a predicat. Haideți să vedem contextul politic al acestei predici. În momentul în care s-a ținut Iisus Hristos predica aceasta frumoasă și a început superb, cu ferice, vom vedea miercurea viitoare, ferice de cei sărași cu Duhul. Când a venit Iisus și a ținut această predică, era ceva, un început frumos. Dar contextul era de fierbere. Erau romani în țară, fiecare evreu se culca seara blestemând în barbă pe romani. Lasă că îi terminăm noi pentru o zi. Voiau să facă tot felul de revoluții. Îi apăsa, impozite mari, parcă era guvernul de acum. Fiecare îi stâlceau, îi zăpăceau. Erau supărați, erau tot mai multe biruri pe ei. Copiii lor nu mai duceau bine, profanaseră templu. S-auzeau atâtea povești, căzuseră ziduri peste ei. Era o perioadă de maximă agitație politică. Se schimbau guvernele. Fiecare dintre ei așteptau ca să moară romanii. Deci în momentul în care vedeau un roman pe stradă, închideai ochii și ți-l imaginai într-un concasor.
Fiecare dintre ei se gândea cum ar putea să taie gâtul unui roman. Și vine Hristos și ține o predică frumoasă și spune: dacă cineva îți trage o palmă peste obraz, întoarce și celălalt obraz. Au avut un succes cu predica asta. O prins bine. Contextul ăla politic, întoarcerea celălalt obraz. Și dacă ne mai ia? Păi dacă ne mai ia, ce facem? Lasă că și noi știm. Și nu mai plătim impozite. Și mințim toată ziua. Și noi pe ei și ei pe noi. Pricepeți ce am zis? Să facem cum fac ei, ăștia care ne conduc. Nu? Și Iisus întoarce și celălalt obraz. Când ne-am cumpărat un microbus pentru Cireșare, l-am adus din Germania cu 11.000 de euro. Știți că ne-au cerut taxe de primă matriculare pe el? 13.000 de euro. Imediat am căutat o canistră cu benzină. Ziceți, întoarceți și celălalt obraz. Contextul religios nu era numai un context politic ciudat, cam ca acum era și contextul religios. Din ce era format? Oamenii erau foarte religioși atunci, pe vremea aceea. Farisei, știți cum erau farisei? Nostalgici. Ce vremuri am trăit noi odată? Și cântau: mai adă, Doamne, acele vremuri din trecut. Asta făceau fariseii toată ziua. Bă, ce grozav a fost biserica cândva, mă. Nu am prăpădit acum toți. Așa spuneau o dată pe vremuri bătrânii noștri și le-am spus: frumoșilor, așa ce frumos a fost biserica, da. Erați 30 de oameni, vă cunoșteați și numele la pantofă la fiecare. Amu suntem 500, nu vă mai cunoaște, dar vremurile alea au fost grozave. Farisei erau nostalgici, toată ziua se gândeau la vremurile de odinioară. Saducheii erau liberali. Erau carismatici și liberali. Apreciau din Biblie, luau din Biblie mai ce le plăcea. Făceau puțină politică, învârteli, se îmbrăcau cum se îmbrăcau, se purtau cum se purtau. Farisei nostalgici, ăștia erau liberali, așa, și cu toate celelalte lucruri. Esenienii, mai simplu, au zis: eu nu mai stau cu voi. Eu mă duc și mă mut în altă biserică. Se mutau în pustie. Ăștia nu puteau sta cu nimeni la masă, nici la cina Domnului, nici cu nimeni. Își luau niște haine pe ei din acestea rele, haine puține, și plecau în pustie. Pastorii zice: dacă te duci la ei, eu la ăștia nu mă duc. Nu mai puteau fi mântuiți decât ei, nici ortodoxi, nici penticostale, nici baptiști, nici catolici, numai cei care se duceau în pustie și mâncau miere sălbatică și n-aveau televizor acasă. Astea erau simplu. Era pentru ei clară treaba. Zeloții, alt partid din acesta spiritual, erau activiști ăștia. Știți cum erau zeloții? Tot am încercat să vi traduc cumva, că m-a întrebat cineva: ce zeloții? De cuvine la zel. Zeloții erau ca niște martori de lui Jehova, să zicem. Adică se duceau din casă în casă, la poartă, dar dacă nu-L primeai pe Hristos, și pocneau. Înțelegeți? Asta era diferența între zeloți și martori. Ăștia nu te bat. Dom'le, scoți afară, gata, n-am timp de tine, dar zeloții te și băteau bine. Dom'le, le dai lor dacă n-ascult. Așa era contextul în care Iisus Hristos predică. În a treilea rând, contextul social. Știți cum era atunci? Sărăcie, era boală, era amărăciune, erau fete fugite de la părinți acasă, erau pensii foarte mici, medicamente compensate, erau oameni care, o grămadă dintre ei erau orbi, nu vedeau bine din cauza condițiilor pe care le aveau, văduvele din ce în ce mai multe, bărbații umblau pe la război, mergeau de acasă, câte 2-3 ani de zile nu mai vedeau decât câteodată soțiile, o dată la 2 ani, un an, erau plecați, unii erau plecați în Spania. Păi așa au luat copiii cu ei, pe ce au luat și copiii, soțiile. Copiii au lăsat să crească bătrânii. Erau o întreagă hărmălaie. Erau oameni cam de factura aceasta. O duceau greu. Foarte greu. Unii o duceau foarte bine și alții o duceau foarte greu. Iisus Hristos predică într-un asemenea timp în care oamenii aveau probleme, aveau diabet. Apoi spune cuvântul Lui Dumnezeu că s-a predicat dintr-o anumită poziție. Deci am văzut timpul când s-a predicat, am văzut locul în care s-a predicat, pe munte, într-un timp confuz, cam ca acum, și s-a predicat dintr-o anumită poziție. Ce a făcut Iisus Hristos cu oamenii? I-a pus jos. El unde s-a așezat? Jos. De ce s-a așezat jos? Pentru că e dascăl. Și dascălii pe vremea aceea stăteau jos. De aia le spune Iisus Hristos: voi vreți să stați neapărat pe scaunul lui Moise. Când vorbim despre Papa de la Roma, el vorbește ex catedra, adică vorbește de pe scaun.
Și asta înseamnă poziție de autoritate. Hristos s-a așezat din două motive. Să le arate că e dascăl, unul la mână. Doi, a sta jos pentru că pământul pe care l-a făcut, asta înseamnă poziție de autoritate. Eu am făcut pământul ăsta și stau pe el. Stau pe munte și stau jos împreună cu voi. I-a învățat și s-a pregătit pentru timpul acesta Iisus Hristos. Știți că s-a pregătit pentru predica asta? 12 ani. Poate 12, dar am calculat. Până, dacă ar fi să luăm ultima întâlnire pe care o avem cu Iisus, de la 12 ani până la 30 de ani, sunt mai mulți, sunt 18 ani. 18 ani s-a pregătit pentru predică. După 18 ani, Iisus Hristos rupe tăcerea. După ce a predicat ca și copil în templu, rupe tăcerea. 18 ani. De ce? Pentru că știa și el ceea ce Ecleziastul ne spune nouă. Tăcerea așa are vremea ei și vorbitul așa are vremea lui. Va trebui ca să înveți ca să taci și în timpul în care trebuie să înveți să taci, va trebui ca să acumulezi foarte mult, ca să poți vorbi după aceea. Încă mai cred că predicarea înseamnă 90% transpirație și 10% inspirație. Pentru cei care dau bucăți mai mari de parte sau de altă, înseamnă că sunt oameni care nu sunt atenți la tot ce vrea Dumnezeu. Nu vine nimic, niciun dar nu vine de Iisus. Hristos a tăcut 18 ani ca să poată ține o predică. Vă dați seama cât a strâns în ăștia 18 ani. Va trebui să învățați și să vorbiți și să tăceți. S-a dus la Socrate cineva în clasă. Știți că la filozofii ăștia mari mergeau cu bani părinții și studenții. Era taxă ca acum la facultăți. Și atunci s-a dus la Socrate unul și a început să vorbească cum a intrat pe ușă. La care Socrate a spus, pentru ceilalți erau 10 milioane, mi se pare, de plată. Zice, tu trebuie să-mi dai 20 de milioane. Dar de ce să vă dau 20 de milioane? Zice, pentru că în primul rând, zice, pe tine în primul rând trebuie să te învăț prima dată să taci. Apoi după aceea trebuie să te învăț să vorbești. Și trebuia dublu. Va trebui să învățăm să tăcem ca să putem să vorbim. Va trebui ca să fim morocănoși un timp și să strângem în noi ca să putem spune ceva. De aceea tăcerea își are farmecul ei. Asta o spun în mod special soților. Sau soțiilor. Câteodată e bine să taci. Nici nu știi ce conflicte rezolvi atunci. Te duci pe ușa afară și ai tăcut. Nimeni n-a murit pentru că n-a spus un cuvânt. În familie vorbesc. Întotdeauna se pătimește pentru cuvântul spus în plus. De ce s-a ținut această predică? Ultimul punct în seara aceasta. De ce s-a ținut această predică? În primul rând trebuie să pricepeți capitolul 5, capitolul 6, capitolul 7. Aici nu ni se spune trăiți așa ca aici, ca să fiți mântuiți. Și acum mergem la partea cea mai tristă a predicii din această seară. Cred că v-a făcut un cadru ca să puteți prinde celelalte lecții, dacă o să vă mai placă, să le prindeți bine. Aici nu ni se spune, dacă trăiți așa, veți fi mântuiți. Nu ăsta e scopul acestei predici. Știți care este? Pentru că sunteți mântuiți, trebuie să trăiți așa, ca în capitolul 5, 6 și 7. E o diferență? Voi sesizați diferența în seara asta? Da sau nu? Nu o sesizați, așa-i? Noi, dacă am fi doar fericiți, dacă am fi săraci în duh, dacă am plânge, să fim blânzi, flămânzi după neprihănire, milostivi, dacă o să rămân numai cu nevastă mea, dacă sunt lumina lumii, dacă nu divorțez, dacă nu jur strâmb, dacă eu voi fi mântuit? Da sau nu? Nu! Mi-era frică de ce-ți da vreunul, păcătuiați acum. Nu! Dar atunci cum să mântuit? Prin Hristos. Și pentru faptul că Iisus Hristos m-a mântuit, sunt așa cum zice Iisus. În Matei 5, 6 și 7. Știți ce spune Domnul? Astea sunt semnele voastre. Dacă le aveți, mergeți în cer. Dar nu pentru că le aveți, ci pentru că înseamnă că sunteți deja din Dumnezeu. Dacă nu le aveți, să nu vă înșelați. Pe păstor da, pe voi nu. Nu o să ajungeți acolo. Asta spune Iisus Hristos în predica de pe munte. Cheia predicii este în versetul 8 din capitolul 6. Toată cheia acestei predici din aceste 3 capitole. Aici este cheia. Să nu vă asemănați cu ei, punct. Iisus Hristos ține o predică în care le spune oamenilor așa: voi n-aveți voie să vă asemănați cu cei din lume, cu cei păcătoși. Nu vă asemănați cu ei. Până atunci evreii au crezut că ei sunt un popor pus deoparte și au reușit să fie puși deoparte în așa fel încât și pe Balam l-au derutat, pe proroc. Și a zis, există un popor care este pus
Și stă deoparte, nu stă amestecat. Între timp Israel s-a amestecat cu lumea aceasta. Și le spune Dumnezeu, prin Iisus Hristos, în predica de pe munte, voi să nu vă asemănați cu oameni de pe stradă. Voi să nu vă asemănați cu cei care stau în clipa aceasta în bufet. Voi să nu vă asemănați cu cei care în clipa aceasta își bat acasă soțiile cu pumnul. Voi să nu vă asemănați cu ei care divorțează, nici cu ei care vorbesc prostii, nici cu ei care își beau alocația copiilor. Voi să nu vă asemănați cu ei. Voi să nu mințiți. Voi să nu trageți tunuri, să nu vă trageți tunuri unul la altul, nici țepe. Voi ca să, atunci când aveți bani de dat împrumut, zice, îi dați și îi sărutați. Le puneți cruce, cum se spune la noi la Beiuș. Și ca să nu mai așteptați la nesfârșit, ca să vi mai dea cineva. Înțelegeți ideea? Voi să fiți altfel de oameni, spune Iisus Hristos. Voi trebuie ca să fiți altfel de oameni. Să nu vă asemănați cu oamenii aceștia. Cum să primiți predica aceasta? Cum să primiți celelalte săptămâni care ne stau în față, dacă ne stau în față? Iacov, capitolul 1, versetul 19 la versetul 22. Spune așa cuvântul lui Dumnezeu și citesc eu acum. Zice, știți bine lucrul acesta, preiubiții mei frați. Orice om să fie grabnic la ascultare. Adică să aveți dorința de a asculta ce vă spune în aceste serii. Și apoi spune, încet la vorbire, zăbavnic la mânie, căci mânia omului nu lucrează de prin Dumnezeu. De aceea lepădați orice necurăție, orice revărsare de răutate și primiți cu blândețe lucrul al doilea care trebuie să-l faceți. Primiți cu blândețe acest cuvânt sădit în voi, care vă poate mântui sufletele. Și apoi, cel mai important lucru, după ce ați ascultat, dorindu-vă să ascultați cât mai repede cuvintele acestea, dorindu-vă să veniți miercurea cât mai repede la casa Lui Dumnezeu, spune, fiți împlinitori ai cuvântului, nu numai ascultători înșelându-vă singuri. Ați înțeles? Asta vrea Iisus Hristos de la noi în aceste serii care vor urma. Să ascultăm cuvântul acesta. Pentru că suntem mântuiți, trebuie să avem aceste semne care le spune Iisus. Trebuie ca să ne dorim după aceea, plecând afară, să punem în practică ce am învățat. Asta vrea Domnul nostru Iisus Hristos de la noi. Și acum va trebui să răspund la o întrebare pe care mi-au pus-o astăzi niște frați. Predica aceasta, pastore, e practică? Poate fi pusă în practică? Nu știu. Greu de spus. Singurul gând care mi-a venit a fost acest al lui Dietrich Bonhoeffer, care a spus la un moment dat, neamțul ăsta care până la urmă a și murit pentru ce a spus, a zis așa: când Dumnezeu cheamă un om, El cheamă să moară. Am ajuns la concluzia că, și vă spun de la bun început, concluzia pentru următoarele 50 de predici, numai morții pot împlini predica asta. Numai morții. Vă doresc un deces ușor. Sau cum să zice? Să muriți bine, vorba lui... nu, el a zis să trăiți bine, președintele nostru. Ei bine, eu vă chem să muriți bine. Că am impresia că noi n-am murit chiar cum trebuie. Încă mai este ceva în noi ce țipă și trează. Așa este. Deci dacă suntem morți față de lume, vom trăi, predica se aplică. Dacă încă mai țipă lumea noi, nu se poate pune în practică predica asta. Nu poți întoarce celălalt obraz. Nu. Nici într-un caz. Nu poți să faci ce zice Iisus. E prea greu, prea complicat, prea dureros. Nu ne rămâne decât să murim. Venind încoaș pe drum, mi-am pus o melodie veche de până 1980, un cântec al lui Johnny Lee. Știți cum se numește cântarea asta? Căutând fericirea în locuri greșite. Căutând fericirea în locuri greșite. Ați venit într-un loc în care vă promit, într-un an de zile, că dacă învățăm să murim săptămână de săptămână, la sfârșitul decesului nostru la sănătos, vom fi fericiți. Deci acum, în clipa aceasta, după cum citiți acasă, capitolul 5, 6 și 7 și veți vedea că nu se poate pune în practică. Sper că într-un an de zile să o putem pune în practică. Asta înseamnă că am murit. Și vreau ca să murim împreună. Din câte versete sunt în capitolele 5, 6 și 7, nu știu dacă pot împlini vreo 3. Acum. Și îmi doresc să mor împreună cu voi.
ca să putem trăi veșnic. Asta am vrut să vă spun în seara aceasta. Și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ne întâlnim când ne întâlnim. Miercurea viitoare, să vedem ce înseamnă ferice de cei săraci cu Duhul. Cu Duhul. Și așa că, încă de pe acum vă rog să nu vă gândiți că e vorba despre clienții spitalelor psihiatrice, ci e vorba despre noi, săraci, recunoscându-se sărăcia aceasta. Pentru că poți să fii sărac cu Duhul într-un Lexus și asta e o problemă. Dar o lăsăm pe data viitoare. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Amin.